Cum Ionică Funisanu? Mai la mine. Așa, dai. Nu meriți că nu-i... Ai filmat acum, a sărit cu roțile în sus? Ai urcat pe a doua? Contează, mă, cu ce unghi, băi! Contează cum trece, a? Deci filmează cu mod, că te nați să te punem pe avatar cu modul odată. Filmă de lateral ca să lasă. Că dacă îi filmezi în față, nu se vede decât mai mult. Aici? Hai, urcă. Ușor pe moldoveancu. Putu-te în gură cu cazanul tău. Haide, mă! Dă-te mai încolo. Nu, mai în lateral. Negrotaurul.